Discuția numărul 146 din 20.03.2023, prin convocarea Consiliului Local Comunei Ștefan Ceva, reședința ordinară, pentru data de 27.03.2020. Cu următoarea ordine de zi. Proiectul numărul 1. Proiect de hotărâre privind aprobarea cotizației anuale la patrimoniul Asociației de Dezvoltare Intracomunitară Bacău, rezultat ADIP, pentru anul 2022. Punctul 2. Proiect de hotărâre privind constatarea încetării de drept înainte de expirarea duratei mandatului domnului Dovotar Constantin din funcția de consilier local în cadrul Consiliului Local al Comunei Ștefan Ceva, județul Bacău. Punctul 3. Proiect de hotărâre privind reactualizarea programului anual al achizițiilor publice a Comunei Ștefan Ceva, județul Bacău pentru anul 2020. 4. Proiect de hotărâre privind indexarea impozitelor și taxelor locale pentru anul 2020, 13,8%. Punctul 5. Proiect de hotărâre privind aprobarea actului adițional numărul 3, ca conform de delegare gestiunii serviciului de salubritate, operare instalație numărul 1078/1087 din 16.04.2018, încheiat cu SCE Cosudesa. Punctul 6. Proiect de hotărâre privind aprobarea dobândirii dreptului de proprietate publică a Comunei Ștefan Ceva, județul Bacău, asupra unor imobile. Punctul 7. Proiect de hotărâre privind aprobarea modificării anexei numărul 1 la hotărârea Consiliului Local numărul 10 din 25.01.2023 privind stabilirea drepturilor salariale pentru personalul angajat în funcții publice și funcțiile contractuale în aparat de specialitate al primarului Comunei Ștefan Cel Mare și structurile subordonate Consiliului Local. Și 8. Depunerea jurământului de către domnul consilier Avadă Nicostică. Supunem la vot ordinea de zi. Proiectul numărul 1. Da, deci să începem cu depunerea regulamentului domnului consilier Adrian Costel pentru a putea participa și el la lucrările ședinței de astăzi. Da, sunteți de acord, nu? Da. Când care cineva de comentarii? Subsemnatul Avadă Nicostică, consilier local al Consiliului Local Ștefan cel Mare, în conformitate cu prevederea articolului 117 din Ordonanța de Urgență a Guvernului numărul 57/2019, privind aprobarea codului administrativ cu modificările și completările ulterioare, depun în fața Consiliului Local următorul jurământ. Jur să respect Constituția și legile țării și să fac cu bună credință tot ceea ce stă în puterile și priceperea mea pentru binele locuitorilor comunii Ștefan cel Mare. Așa să-mi ajute Dumnezeu. L-am sunat, dar nu răspundea. I-am spus. Da.
Da. Să intră în hotărârea Consiliului Local.
Codul administrativ. Da. Și articolul 204, aliniatul 2, litera D, aliniatul 3, aliniatul 6, aliniatul 7, aliniatul 10, 13, 15, așa, care spune în ce condiții poate înceta calitatea de toate. Da. Dar nu că este obligatoriu să înceteze. Deci, dar poate înceta, dacă înțelegem bine textul. Nu, spune așa. Cu hotărârea Consiliului Local. Deci poate înceta cu hotărârea Consiliului Local. Dacă era, poate era bine. Dar spune, calitatea de consilier local încetează de drept înainte de expirarea duratei normale a mandatului de lipsă nemotivată de la mai mult de 3 ședințe ordinare sau extraordinare consecutive ale Consiliului desfășurate pe durata a 3 luni calendaristice. Deci, spune că încetează, nu poate înceta. Deci noi dacă dăm hotărâri, că suntem... Bine, tu ai posibilitatea să atragi în instanță. Noi... Nu te luau hotărâri împotrivare. Dăm hotărâri împotrivare. N-a după. Păi votați, dar nu contrasemnează secretarul, dacă iese împotrivare aici. Trebuie să avem un regulament în cazul. Dacă ședințele ar fi fost online, ar trebui să avem un regulament... Acum, uite, este anunțat aici toate ședințele de consiliu care nu ai participat. 6-12-2022, ședință extraordinară. 21-12-2022, ședință ordinară. Așa este. Nu, ca să știi și posibil. Am primit. Da, nu, le-am citit. Le-am primit. Ați primit. Da, primit. Am primit. Dar... 9 ședințe extraordinare. Eu am fost 3 luni și jumătate de carte. Am avut un contract de lucru. Am anunțat înainte. Da, da. Da, Consiliul Local este cel care hotărăște. Supunem la vot cine este pentru încetarea dreptului de exprimare mandatului. Facem să înțeleagă și hotărâre. Domnul Hotar, vă abțineți. Da. Și mai fi acolo, dată șansă, adică după la urmă... Șanta o are, doar să depune el... Noi nu puteam să vota, să zicem. Este inegal. Care se face pe anul 2023, trebuie aprobat de Consiliul. Mai subit? Mai... Da, păi au mai apărut investițiile pe PNR și achiziții înseamnă și contracte de proiectare. Achiziții. Da. Discuții. Numărul 4, privind indexarea impozitelor și taxe locale pentru anul 2024, cu rata inflației de 13,8%. Nu, 2024 va fi mai mare de 13,8%, având în vedere rata inflației pe 2022. În 2025 o să fie cu rata inflației pe 2023. Da. Să luăm în calcul pe minimul. Dar asta este procentul raportat de Institutul de... Și mai jos nu se poate. Nu se poate mai jos.
Nici mai mult. Adică nu se poate. Dacă va fi mai integrată din plață, să revin. Dacă data din plață, domnul Iuruș Patrie, este mai liberă. Da, va fi votat cu data. Dar este mai liberă, sigur că da. Se raportează anul în următoare. În fiecare an se modifică. Dar nu mai fost situații când... Da, trebuie să nu trebuie acolo. Supunem a fost. Păi zic că nu este că să fim de acord sau nu suntem de acord. Este codul administrativ, spune treaba asta. Nu, nu facem noi. Deci noi avem posibilitatea să mărim, dar nu mărim. De ce nu s-a mărit? Mergem, mergem pe limita minimă impusă de lege. Indexat. Ești putere de codul lor. Depinde mai mult. Da, dar dacă te duci cu un proiect ăsta de hotărâri la prefectură, la Bacău, la oficiu juridic, să-l dai înapoi. Îl mai dă de fapt. Îți proiectul numărul 5. Privind aprobarea proiectului numărul 3, la cu toată delegarea gestiunii serviciului de sanitate. Sece e postul de sanitate. Deci aici s-au crescut niște tarifii la, de depozitare, de reciclare, așa? Care nu afectează cetățeanul. Deci ne afectează, să spunem așa, pe noi primării. S-au mărit taxele astea și o să le suportăm noi. Cetățeanul plătește tot cât a fost stabilit în ședința de Consiliu de acum 3-4 luni. Dar 90 și ceva de lei. Asta e la început. E posibil să răspundă după aia și la... La populație? Da. Nu, nu, nu. Eu zic că o să victorieze, că am înțeles că de la, până la sfârșitul anului o să dea cu bele pentru selectiv. O să dea cu bele și pentru hârtie, și pentru metal, și pentru plastic. Să ai că te trebuie pe bele, da? Da. Vedem după aia modul de preluare la lor. Dacă fac... Atunci fiecare o să-și, gospodăria lui, o să-și adune separat selectivul. Ce costă e acum? Cum o să sună? Da, mai mai multe transporturi, depozitare. Dacă nu sunt discuții, spune Havă. Cine e bine, da? Proiectul numărul 6, privind aprobarea dobândirii dreptului de proprietate publică a comunei Ștefan cel Mare de Bacău asupra unui bun imobil. La terenul dat cu podul, nu? Da, e vorba de podul, deci totuși la Vișoara. Partea de pod despre Vișoara, terenul trebuie trecut în domeniul public ca să putem să facem, să ne aprobe investiția. Și în partea de la intrarea pe pod, v-am mai spus eu că avea intabulat partea dreaptă, cum intru pe pod, de șerba. Da, care am făcut, da, am făcut contract de donație săptămâna trecută, miercuri sau joi. Am făcut contract de donație și la acest teren trebuie să trecem în domeniul public al comunii. Ok. Foarte bine. Dar nu sunt discuții, spune la vot. Cine este pentru? Cine e împotrivă? Proiectul numărul 6, privind aprobarea modificării anexei numărul 1 la hotărârea Consiliului Local, numărul 10 din 25 aprilie 2023. Privind drepturile salariale, da. Personalului de specialitate și de subordinea Consiliului Local. Este loc să mai dea 10%, 5% ceva? De acord, nu? La revedere. Cum zici? Este loc care? Dacă mai nu știu că asta și nu ia, până la pensie, am așa. Mai am una? Dar nu e nici la fel? De aici? Nu, pe situație. Vă rog,
să mă leg la București, n-am zis să nu-ți mă leagă, pentru că nu ai bani atunci să-ți duci acasă. Am văzut scalamentea care lipse de la... Păi, dacă... Păi, atunci... Cum lipsea și iau bani? Da. S-au dus în teritoriu. Să părătite, când ce ai luat la aia, când îți luat la aia. Le permite legea. Le permite legea. Iau posibilitatea, dar legea îți permite eu. Ce primă o luat? Da, eu ești mai mult, nu s-o zice din Italia. Păi n-am așa. Nu ne dau nu? De ce nu vă uitam la mine? Avea de gând să spune ceva, nu ce să zice. De ce? Suntem de acord cu creșterea salarială. Dar nu depinde de noi, depinde de buget. Da. Buget de buget. Ești tu, vă văd unul. La două cum știu dacă vedeți ce crește. Păi ca să ne dea să nu mă uită, vă duc. Asta zice. Da, da. Când aveți discuții, se spune la vot. Cine este pentru? Ce vot? Ce vot? Cât? Cât? Punctul 7. Nu, nu, acolo, la punctul ăsta, ce vot? Privind acolo la modificare numărul, anexe numărul 1. Și s-a modificat? Da. N-ai citit materialul? Nu. Nu știu dacă nu. Punctul numărul 7. Au venit la Bacău și-au plătit? Au venit la Bacău și-au plătit? Au venit la Bacău și-au plătit? La diverse. Mă, ești au venit la Bacău și-au plătit? Aici nu vedem. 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 Aici nu v